parchetul din Caracal. Am venit să facem această transmisie cu domnul Cumpănaș, care a venit special de la București astăzi la un an de la dispariția nepoatei sale, Alexandra Montejanu. Și surpriza domnului Cumpănașu, ne-am întâlnit cu domnul procuror Popescu, care n-a dorit să ne răspundă la niciun fel de întrebare, însă îl vedem în continuare la serviciu, își vede de viață, primește acel salariu lunar, asta în timp ce i-a ținut pe polițiști la poartă și n-au intrat în curte să o salveze pe nepoata noastră. I-a spus o întrebare, nici dumneavoastră nu va răspunde. Nici nu mă așteptam, într-adevăr, unul din călăii Alexandrei, că eu își numesc călăii acestei fete, care a avut curajul să transmită țării ceea ce a transmis, să spună unde se află. Un comportament de om, ca să nu vă luați amendă, un comportament de om din nebunești. Cred că de bun simț era măcar să spună ceva. Eu recunosc că m-am abținut cu greu să respectator ca să nu fac rău. Nu pot să neg. Deci m-am abținut foarte greu, l-am direcționat să se... Am făcut pe dirijorul în trafic ca să ducă mai în spate, dar am avut o voință de fier de a nu-i face mai mult rău. Pentru că omul ăsta nu merită decât din partea familiei noastre decât pușcăria și n-aș vrea ca la un moment de furie, cum a fost astăzi maxim, să-l văd cu atât tupeu. Cu atât tupeu. Doamna, cu atât tupeu. După ce tu ai ținut la poartă. Bă, tu ai ținut la poartă niște polițiști. Tu ți-ai bătut joc de un copil. Tu n-ai intrat până la 6 dimineața. Tu vii la serviciu cu mașina liniștit. Te uiți la mine și te ascunzi ca un nenorocit în sediul parchetului. Și după aia trimiți jandarmi ca să ne dea afară. Acest individ avea obligația măcar morală să ne spună două vorbe. Eu unul nu pot să nu uit sau nu pot să uit lucrurile pe care acest individ le-a făcut. Modul în care s-au întâlnit la sediul poliției, modul în care au avut la ora 22 adresa unde era Alexandra răpită. Mulțumesc, vă mulțumesc tare frumos. Revenim, Berta, în intervenția viitoare cu alte informații. Mai schimbăm locația. Rămâneți alături de noi pe Antena 3.